meranjii cu ea. Uiuiu, uiuiu, vine nana cu acu, dă-o colca vulturu, dă-o colca vulturu. Mă prinde-n brațele lui, parcă-i vulturu cu-n pui. Cine taie lunga-n două, cine taie lunga-n două, udă poalile cu rouă, udă poalile cu rouă. O puică ce mărioară, o puică ce mărioară, cu ochii ce caprioară și gurița rumenioară. Uiuiu, uiuiu, vine nana cu acu, dă-o colca vulturu, dă-o colca vulturu. Mă prinde-n brațele lui, parcă-i vulturu cu-n pui. Cine taie văile, cine taie văile și s-așeată muncile, Nana Ion cu turmele, Nana Ion cu turmele, coboară la Dunăre, că veni zapezile, că veni zapezile. Uiuiu, uiuiu, vine nana cu acu, dă-o colca vulturu, dă-o colca vulturu. Mă prinde-n brațele lui, parcă-i vulturu cu-n pui. Uiuiu, uiuiu, vine nana cu acu, dă-o colca vulturu, dă-o colca vulturu. Mă prinde-n brațele lui, parcă-i vulturu cu-n pui. În aplauzele noastre, doamnelor și domnilor, astăzi aici, la ediția specială de 1 decembrie, doamna Angelica Stoican. La mulți ani tuturor, la mulți ani, doamna Angelica Stoican, pentru că astăzi vă este ziua de naștere. Avem aici un buchet minunat pentru dumneavoastră din partea florăriei Iris. O îmbrățișăm pe doamna Simona Mogoș, vă rog, luați aici un loc. Suntem într-un spațiu, sperăm, care să vă facă plăcere. Suntem extrem de onorați pentru că astăzi ați venit la prietenii de la TVR Craiova. Ca totdeauna. Cine poate să fie prietenii dintâi? Cei de la Craiova, oltenii, nu? Că pe aceea am debutat, așa că vin cu tot sufletul, cu tot dragul, abia aștept să mă invitați totdeauna și atât cât se va putea, sunt prezentă. Noi vă mulțumim foarte mult. Este o onoare pentru noi astăzi să fim împreună la acest aniversar. Să fiți în primul rând sănătoasă. Felicitări pentru întreaga carieră, pentru cei care ne urmăresc, clar, sunteți un model demn de urmat și suntem norocoși noi cei de aici. Iată, de 24 de ani venim, sperăm, în casele prietenilor noștri, telespectatorilor noștri, cu oameni deosebiți, cu tradiții, cu multă dăruire și cu proiecte speciale. N-am vrut să rămân acolo într-un sertar, am vrut să le facem cunoscute. La mulți ani, cei 24 să fie cu încă 200 în plus, cu emisiunile, toate emisiunile frumoase și pentru noi care iubim televiziunea română și cea de la Craiova pentru mine e întâia. Și ce pot să vă spun decât să fiți veșnic tineri și frumoși. Doamne ajută, așa să fie. Dumneavoastră, de fiecare dată când ne călcați pragul, aveți această mină atât de liniștită, păreți chiar fericită, chiar împăcată cu tot ceea ce ați primit în acești ani. Nu mă înșel. Exact asta transmiteți. Împăcată. Cu profesia care mi-am făcut-o cu mare încredere în pașii pe care i-am făcut, cu copiii, cu nepoții, cu dumneavoastră, cei care m-ați iubit și m-ați susținut totdeauna, pentru că noi, chiar dacă aducem lucruri foarte bune și le lăsăm, dar trebuie să avem cui.
Așa că dumneavoastră faceți parte din toată perioada mea de, să nu zic glorie, dar de slujire a cântecului. Vă alegeți cu mare grijă cuvintele. Văd așa, nu știu dacă v-ați făcut chiar lecția acolo acasă, dar puneți preț pe vorbă. Da, contează foarte mult și vorba și mimica și sufletul. Aici nu trebuie să umble nimeni să-l deranjeze, mai ales când sunt în detrimentul, eu sunt pentru profesie și așa că aici trebuie suflet pus întâi la cântec, că nu merge altfel. Nu merge altfel. Dacă ar fi să faceți un calcul, câte cântece să fi compus Angelica Stoican în întreaga sa activitate? Păi s-au adunat 320. Iată, 320. Și numai la radio, la Electrecord și la câteva case de producție pe care am avut încredere și, într-adevăr, nu au dat greș pentru că mă cunoșteau și știau cu ce vin. Așa că și ei au fost la înălțime, cum sper să fi fost și cântecele mele. Cum să nu, cum să nu. Astăzi, pentru această zi specială de 1 decembrie, ați ales să veniți cu un alt costum. Eram foarte curioasă să văd cu ce mai vine doamna Angelica Stoican. Dacă puteți, să-l descrieți puțin, vă rog. Trebuie să fiu plăcută oamenilor și să mă recunoască imediat. Și costumele pentru mine a fost exact ca aghiazma. Adică lângă cântec trebuie să fie costumul așa cum trebuie, sufletul și, să zic, la fiecare Dumnezeu ne pune acolo părticica mică de frumușel. Și atunci toate se combină și facem ceva ca pe oameni să-i facem fericiți. Și sunt fericită și eu dacă oamenii sunt fericiți. Este foarte importantă, nu, apariția oricărui artist, fie că este pe scena unui festival, fie că este la o emisiune de televiziune. Clar, este așa de sus până jos privit cu admirație. Vreau să vă spun că eu, de când am început această profesiune și am urcat pe scenă, totdeauna am avut emoții, dar nu destructive. Dar fără emoții n-aș fi mai cântat. La tensiunea aceea a sufletului, așa că emoția face parte din viețuirea cântecului. Iată, și noi, după cei 24 de ani de televiziune, avem aici emoții. Clar, sunt naturale, sunt firești. Nu s-ar putea altfel, nu am putea, cred, nu să transmitem celor de acasă. Absolut. Sunteți iubiți de oameni și mă bucur, mai ales pentru televiziunea română, că din ce în ce lucrurile se schimbă și din bine în mai bine și în mai bine. Deci, iată, astăzi, la ceas aniversar, spunem încă o dată dumneavoăi la mulți ani. Și televiziunii. Și televiziunii, bineînțeles, și tuturor românilor. Aveți o viziune pozitivă, optimistă. Da, păi nu rezistam altfel. Nu se poate altfel. Deci chiar dacă am căzut, repede am fugit și am văzut iar soarele și lumina și am zis, de astea două trebuie să mă agaț. Asta vreau să vă întreb. În ce și-a găsit Angelica Stoican echilibrul, nu știu, acea forță de a reveni, de a reurca, să nu rămână acolo? Eu am iubit și iubesc lumea foarte mult, deși pară un pic singuratică, nu. Iubesc și prețuiesc lumea și în jurul meu doresc să fie lume tot timpul, dar am și părticica mea de singurătate, știți? Deci și aceea e importantă. E foarte importantă, pentru că acolo vin... și inspirația, și gândurile, toate. Poate facem așa ușor trecerea către... Și m-au ținut și copiii, foarte mult. Foarte mult. Foarte mult. Ei au fost ca și cântecul. Tot cântece au fost și fetele mele. Ce frumos! Noi o să avem o surpriză în minutele următoare aici. O să ni se alăture un om în premieră absolută. Haideți să spunem, doamna Angelica Stoican vine pentru prima dată la o emisiune cu Adriana Stoican, cu o voce absolut minunată, dar între timp v-aș propune să urmărim cuvintele pe care ni le adresează din tot sufletul părintele Marius Reșceanu. Colega noastră Simona Carauleanu a stat de vorbă cu domnia sa și ne întoarcem aici alături de Angelica și Adriana Stoican.
Am revenit, dragi prieteni, astăzi la ceas de sărbătoare de 1 decembrie. Am deosebita bucurie ca, iată, în platoul nostru aici, la Carul din Stele, în Beharca, alături de doamna Angelica Stoican, să fie și Adriana Stoican. Mă bucur foarte mult. La mulți ani, Adriana, de ziua tuturor românilor, onorată să fii împreună cu doamna Angelica pentru prima dată într-o emisiune de televiziune. Eu vă mulțumesc tare mult, la mulți ani, pentru invitație. Sunt foarte, foarte onorată că sunt alături de mama după așa o perioadă lungă de timp. Wow, ce emoții aici! De-abia poate fericită. să vorbească Sunt Adriana. foarte Doamna fericită. Angelica are deja lacrimi acolo în privire. Creăm aici un moment absolut senzațional. Vi l-ați dorit foarte, foarte mult. Da. Dacă puteți așa să trageți cu ochiul, noi v-am pregătit și o surpriză dulce. Am spus clar, răsfăț total. Astăzi, prietenii de la Cofetăria Parc vă dăruiesc prin intermediul nostru un tort clar să-l împărțiți cu toți telespectatorii. Nici nu știu acum cine poate continua, pentru că doamna Angelica aici chiar are lacrimi și de-abia poate să și le oprească. Cu sora ei, cu Niculina, Da. am făcut multe filmări și a fost și ea de copil. Ne-a filmat domnul Tudor Vornicu, ea avea 3 ani. Iată. Și a cântat atunci, Foaie verde popâlnic, Trece mândra la colnic. Și a pus-o domnul Vornicu să mai cânte odată. Și ea zice lui domnul Vornicu: nu, mami, nu cântă cântecul decât o singură dată. Cum să-l cânte de 2 ori? Personalitate încă de atunci, de micuță, să înțeleg, nu? Era o scumpă și ea a făcut școală, liceu de muzică. Poate era Diana, foarte iubită. vrei să ne povestești despre această, cum să spun, această carieră pe care tu nu ai avut-o până la urmă, dar vocea este acolo. Am simțit un pic din timbru doamnei Angelica, parcă am recunoscut-o și pe Niculina, pe care o îmbrățișăm și o iubim noi cei de la TVR Craiova. Și totuși calea aceasta pentru tine a fost acolo, nu știu, parcă ținută doar pentru sufletul tău, să zic? Da, probabil că Niculina de mică a fost alături de mama, încă de pe la 14 ani cânta alături de ea la anunți. Eu fiind un pic mai râzgâiată, poate așa a fost viața să fie. Mi-am dorit, dar poate nu a fost momentul și poate a trecut trenul pe lângă mine și eu n-am urcat în el. Dar de dragul mamei și de dragul cântecului popular am zis că aș putea să ofer o șansă din nou. Iată. Deci să fie aici un fel de promisiune? Înțeleg bine, doamna Angelica? E foarte bine ce gândește ea. Domnul Gavril Prunoiu o iubea foarte mult și tot timpul spunea: e cea mai bună voce din liceu, și cu Angelescu, cu colega ta, cu Rodica. Și tot timpul îmi spunea: te rog frumos, nu o lăsa să se piardă, nu o lăsa să se... E mare păcat pentru vocea ei. Așa că sunt fericită, mami, că ai venit pe drumul care trebuie, pentru cântec, pentru că îți place să cânți și că altfel... Nu, eu nu le încurajam pe niciuna dacă vedeam că nu au voce și că nu trebuie să... În primul rând era nevoie nu de voce, și Sigur apoi că da. să fie în Da. sufletul lor această dorință. Nu se Da, poate. da. Forțat, n-ai cum. Totdeauna a nu? fost Da. cântecul și dorința de a cânta a fost în sufletul meu, dar așa a fost să fie și eu cred că este bine să vedem viața în momentul ăsta și ce va fi de acum încolo. Ce a fost, nu mai contează. momentul cel mai potrivit. Ești în floarea vârstei și acum poți să faci lucrurile toate așezate, cu sufletul, și percepi ceea ce înseamnă scena și o iubești. Iată, nu aveai cum să nu simți toate aceste lucruri, având o mamă, nu? Cum este doamna Angelica Stoican. Da, este greu să fiu în urma mamei și în urma sorei mele. Da, cu așa voci este greu, este Fiecare are părticica lui, suntem unici, fiecare. Fiecare și are drumul lui, și are trăirile lui. Nu se poate un om copia pe celălalt. Nici nu trebuie. Da, bineînțeles că asta nici într-un caz. Dar eu sunt convinsă că tu vei face și tu, ca și sora ta, lucruri foarte frumoase. Deci și sunt fericită că mi-am împlinit, tu mi-ai împlinit, pentru că sora ta este deja un nume și sunt fericită pentru cariera ei, dar sunt convinsă
că nici tu nu vei fi mai prejos. Niciodată. Eu sunt convinsă că doamna Angelica are dreptate. Este normal, iubirea de mamă este mai presus de tot ceea ce poate fi exprimat. Da, nu? Categoric. Și vă vrea clar binele amândurora. Ai o ținută absolut așa de revistă. Dacă vrei frumos. puțin să ne descrii salba aceea de bănuți la gât. Așa. Salba este cadou de la mama mea. Da? Costumul de asemenea este de la mama. Vocea este de la mama. Așa. Totul este de la mama. Eu aș propune, pentru că clar cei de acasă sunt dornici să te asculte, ușor să te ridici și să te îndrepți către zona unde o să ne încânți, iată, cu două piese alese, cred că cu mare, mare grijă, și ne întoarcem aici la discuția cu doamna Angelica Stoican, cu Adriana Stoican. Vom vedea ce se mai întâmplă acolo la ceaun afară și cu Doru. Acum, Adriana Stoican. Ești neicuță până la poartă, cu cămașa descheiată, rămâne sărutată și de obraz nemușcată, rămâne sărutată și de obraz nemușcată. Ți-am luat banii din mână, tu i-ai dat cu mâna ta, că ți-a plăcut dragostea, îi strângeai de câțiva ani, eu îi dau la lăutari. Scumpe de mătasă și pantofi de piele întoarsă, o muiere așa ca mine, cu cheltuială se ține. Soale scumpe de mătasă și pantofi de piele întoarsă. La fântâna din răzbruce, cât oi fi lumii mai duce. La fântâna din răzbruce, cât oi fi lumii mai duce. Mă duceam cu drag odată, când eram tânără fată, și tu băiat neînsurat, ce mai dragoste am lăsat, mă. Mă duceam cu drag odată, când eram tânără fată, și tu băiat neînsurat, ce mai dragoste am lăsat, mă.
dragoste am avut în vara care a trecut, măi. Puiul care l-am iubit niciodată n-am să-l uit, măi. Vorbește lumea prin sat că nici el nu m-a uitat, că nu ne-am despărțit noi, ne-au despărțit oameni răi, măi. Vorbește lumea prin sat că nici el nu m-a uitat, că nu ne-am despărțit noi, ne-au despărțit oameni răi, măi. Aș putea să mut fântâna, să nu ne vorbească lumea. De la mine, de la poartă, că prea ne-a fost dragodată. La o margine de sat, să creadă că ne-am uitat, ne-am uitat cu gurița, dar de la inimă bamă. Ne-am uitat cu gurița, dar de la inimă ba, dragostea din tinerețe se uită la bătrânețe. Adriana Stoican, doamnelor și domnilor, aici în transmisiunea noastră specială de 1 decembrie. Încă o dată la mulți ani tuturor, la mulți ani TVR Craiova la cei 24 de ani, iar cu tot dragul te rog să primești acest buchet, sper să-ți placă, din partea florăriei Iris. O voce extrem de caldă, Vă mulțumesc. tu ești atât de delicată, vorbeam aici cu doamna Angelica, încercam să-ți aflu vârsta, nu spunem, dar Nu mai mi-este mult rușine de vârsta 25, cred că Nu e nu ar chiar trebui să venim și să spunem că ar fi. 47, dar e o vârstă frumoasă. Mulți înainte. Ești de o seamă cu mine, spunem acest Are băiat lucru. de 15 ani? Băiatul de 15 ani, Doamne ajută să-ți Mulțumesc trăiască. frumos. Mulțumesc. A fost cum postura aceasta? Să fie acolo cu microfonul, camerele așa țintite asupra ta? Este foarte frumos. Pentru mine este măgulitor ceea ce se întâmplă în momentul ăsta. Mă simt iubită de mama. Mă simt iubită și de oameni, să știți, chiar dacă n-am cântat, multă lume îmi spune că ar fi bine să fac lucrul ăsta. Probabil că n-am avut așa mare încredere în mine de-a lungul timpului, dar poate că odată cu vârsta, încrederea o să vină. Doamne ajută, așa să fie. Vine această trăsătură, doamna Angelica Adrianei, iată, această modestie pe care o are, acest bun simț, eu asta clar așa simt în prezența ei. De acolo, poate de la bunica, de ce să nu ne ducem cu acest gând mai departe? Bunica este Nu? un om Cred că- extraordinar, este un om rar. Cum rar poți să mai întâlnești? 94. 94 de ani o îmbrățișăm cu toții de aici și transmitem multă sănătate. Mulțumim din suflet, vă mulțumim. Se leagă, nu? Acest aspect, ce a văzut în familie, cuvintele spuse de micuță. Ele în vacanțe au crescut acolo, la Măicuța. Măicuța. Da, sigur. Deși am avut pe cineva până la 18 ani a ei, care a stat tot timpul cu ele când eu eram tot timpul plecată. Da, da. Dar o femeie de la țară, o femeie a lui Dumnezeu, dumnezeiască ființă, o iubeau grozav de mult și dânsa n-a lipsit o zi în 18 ani de acasă sau de lângă ele. Și așa că a avut totuși de unde să învețe ceea ce este bun în viață. Ce frumos! Venim doar cu acest adjectiv, bun. Cred că le include pe toate. Da, da. Ce amintire ai, Adriana? Eu știu, poate de când erai mai micuță și era bunica alături de tine, alături de voi. Spunem și de prezența Niculinei, clar, acolo în casă.
Noi am fost așa o familie numeroasă. Aveam verișori alături de noi, copii fratelui mamei mele, un băiat și două fete, una dintre ele Nicoleta, care Erau este născută în același an, aceea zi, una dimineața, una seara. Wow! Da, și ele erau mai tot timpul împreună, iar eu eram un fel de prâsle, așa. Eu eram cu vărmi, mai băiețoasă, mai... Și de câte ori vreau să mă alătur lor, tot timpul eram în plus. Da, da, da. Ce cauți tu aici? ești, da, care spune una alta, ne purăște și atunci mai bine vezi tu de treaba ta. Dar mai târziu am avut și avem încă o relație foarte apropiată, eu și Niculina. Poate și viața asta care este din ce în ce mai grea și ne vedem tot mai rar, din păcate, dar inima și sufletul este lângă ea, este sora mea, este unica mea soră și asta nu va schimba absolut nimic niciodată. Deci obținem, să zicem așa, o promisiune din partea ta, Adriana, aici pentru prima dată când vii în cadrul unei emisiuni televizate, să încerci așa cu pași mici, dar siguri, să te îndrepți pe acest drum frumos al cântului popular? Da, sigur, exact cum spunea măicuța, zice, să nu faci niciodată un lucru, îl gândești de 10 ori și îl faci odată. Eu cred că l-am gândit de mai multe ori, și încerc să-l fac bine, să nu fac de râs numele de Stoican. Nu se poate spune asta, nici nu? tu, nici sora ta. Altfel nu vă încurajam. Adică poate că Dumnezeu mi-a dat această bucurie, că au fost și necazuri foarte multe și Dumnezeu mi-a dăruit 2 fete cu cuiete. și foarte, foarte talentate, cu voce, că vocea ți-o dă, necazuri sunt, dă Dumnezeu. Da, oamenii sunt făcuți să ducă necazurile ca să vedem cât de puternici suntem. Fără Așa necazuri este. nu ne-am dat seama Să ne primim lecțiile până la urmă. cât de nu? puternici suntem. N-am mai prețuit fericirea. Dacă ar fi numai fericire, n-ar fi bine niciodată. Mi s-a Trebuie. părea atât de simplu totul. Da. E nevoie să mai curgă câte o lacrimă pentru a aprecia mai mult, nu știu, a doua zi lumina soarelui. Abia atunci Nu? percepi așa cum trebuie. Iată, vorbește mama aici și cred că așa, încetul cu încetul s-au mai dus din emoții. Este 1 decembrie, poate un gând către cei care ne urmăresc, ziua tuturor românilor. Și apoi și unul pentru noi cei de la TVR Craiova, v-aș ruga. Pentru noi toți românii mi-aș dori o viață mai liniștită, să fim mai buni unii cu ceilalți. Și mamei îi doresc toată sănătatea, tot binele și toată fericirea din lumea alături de noi. Mulțumesc. Doamne ajută, așa să fie. Doamna Angelinca, un gând v-aș ruga. Ce pot eu să vă spun decât că vă îmbrățișez cu drag și cu tot sufletul și cu toată credința pe toți care ați existat în viețile noastre și că ar fi foarte, foarte bine dacă am lupta împotriva acestui îngheț care ne pândește pe toți oamenii datorită trăirilor noastre actuale foarte, foarte, să zic, parcă ca un uragan suntem. Așa vrem și așa se duce viața de repede, încât nici nu ne dăm seama că, de fapt, alergăm și nu știm unde. Și suntem prea prinși de nevoi. Probabil că de aia dorim tot timpul ca să aducem binele și să îl vadă lumea partea asta de frumusețe a vieții, pentru că viața este unică și frumoasă. Trebuie să o prețuim înaintea tuturor celorlalte. Încă o dată, mami te pupă și îți mulțumește foarte mult că ai ajuns în acest punct al vieții tale, ca eu să fiu tihnită, că am făcut tot ce am putut pentru voi și pentru tine și pentru sora ta și pentru copiii din Munte de la Grup, pentru că eu n-am stat singură niciodată, am fost tot timpul. Noi îți mulțumim că existi. Da. Eu vă mulțumesc încă o dată mult de tot pentru prezența în emisiune.
un alt călduros la mulți ani, doamna Angelica Stoican. O să mai urmărim o intervenție pe care, iată, a reușit să o filmeze colega noastră. Și pe domnul Ciolacu. Cum să nu, Face parte din familia noastră. O să-i dăm legătura imediat afară la ceaun să vedem ce se întâmplă acolo cu fasolea și cu ciolanul. Spuneam, o vom urmări pe Dana Preda. Năicuță, vorbă frumoasă, m-ai făcut să plec de acasă, să las muma, să las tată acasă, ce mai văd odată. Măi, năicuță, dușmanești, pe mine nu mă voiești. Este un an jumătate, mă minți cu mișunile toace. Și cu ochii verzărie, anică să mă omori. Cu ele zâmbești la tot ce pe mine m-a dus la moarte. Măi, neicuță, dușmanești, pe mine nu mă voiești. Este un an jumătate, mă minți cu mișunile toace. Doamne, ce dor greu mai duc, numai noaptea când mă culc și văd așternul dugonii, vine să mă omor. Măi, neicuță, dușmanești, pe mine nu mă mai voiești. Este un an jumătate, mă minți cu mișunile toace. Măi, neicuță, dușmanești, pe mine nu mă mai voiești. Este un an jumătate, mă minți cu mișunile toace.